În urma ordinului emis de ministru, elevii claselor a patra vor începe evaluarea pe data de 28 mai la limba română și vor continua cu proba la matematică pe data de 29 mai, iar în 30 mai vor susține proba la limba maternă. Elevii claselor a doua începe evaluările în 2 iunie cu examenul la limba română scris și citit, continuând în 3 iunie proba la limba maternă scris și citit, iar în 4 iunie vor susține proba la matematică. Elevii claselor a șasea vor fi evaluați în 5 și 6 iunie. Prima probă va fi la limbă și comunicare, iar cea de-a doua la matematică și științe ale naturii. O noutate este faptul că nu va mai exista o sesiune de reevaluare pentru clasele a doua, a patra și a șasea sesiune care figura în vechea metodologie. Rezultatele evaluărilor nu vor fi cunoscute decât de cei direct vizați. Rezultatele la evaluarea națională, la cele trei niveluri de clase, nu se fac publice. Ele vor fi comunicate elevilor, părinților și colectivului de cadre didactice care predau la clasa respectivă. Nu ne rămâne decât să le urăm succes elevilor care vor susține testele de evaluare națională și să îi atenționăm cu privire la faptul că prezența este obligatorie, deși metodologia nu precizează nimic cu privire la absenții nemotivați.